Două ore. De atât are nevoie o gospodină pentru a pregăti unul dintre cele mai dulci preparate sârbești care se mănâncă doar de Crăciun. Cei care au gustat chiar și o singură dată din ceșniță spun că merită efortul gospodinelor. Un kilogram de făină cernută, o linguriță de sare presărată. Acum zic exact cum spuneau, o untură cât o nucă. Așa spune, o untură cât o nucă. Și la această cantitate, cam jumătate de litru de apă călduță. Totul se frământă bine, nu foarte tare să fie aluatul. Acum îl frământăm, cam 10-15 minute. Aluatul obținut se împarte în mai multe bucăți, se întinde ușor, iar apoi se lasă să se odihnească. Între timp se face umplutura. Secretul acestei prăjituri este cât mai multă nucă, pentru că nucă este, se folosește mai ales la cesniță anume. Și folosim 600 de grame de nucă, 200 de grame de zahăr și 100 de grame de stafide. Iar adevărata provocare începe abia acum. Cu și mai multă grijă se așează în straturi în tavă, iar într-un colț se pune banul norocos. Tradiția spune că în cesniță se pune un bănuț care va fi ascuns între straturile cesniței. Se spune că cel care va găsi și îl va mânca bucată de cesnița, bănuțul va purta noroc tot anul. Și totodată bănuțul se pune la icoană. Apoi făile se împăturesc cu mare grijă, iar la final se toarnă mierea care acoperă toată plăcinta. Crăciunul este una dintre rarele zile când se unește toată familia la masă, iar cesnița simbolizează uniunea familiei, dragostea, traiul cât mai îmbelșugat, mai ales cel care găsește bănuțul, se spune că va fi norocos tot anul. Iar înainte de a gusta din plăcintă, este obligatoriu ca sârbii să își ureze Crăciun fericit.